Vă salut și vă urez bun venit la momentul didactic. Această metodă de a construi un tutorial video este una rapidă, menită să transmită informația necesară fără să-ți răpească mult timp pentru asamblarea conținutului. Astfel, trebuie să ai în vedere trei aspecte: ce se vede, ce se aude și cum le combini pe cele două pentru a transmite ideile. Pasul 1. Construiește partea vizuală. Deschide un fișier PowerPoint și modifică dimensiunea paginii. Accesează secțiunea Design și alege Page Setup. Schimbă dimensiunea 4x3 cu dimensiunea 16x9 și selectează butonul OK. Construiește în PowerPoint ceea ce dorești să apară pe partea de imagine în tutorialul tău. Când ai terminat de introdus elementele vizuale, salvează întreg fișierul sub formă de imagini. Accesează în meniu butonul File și alege Save As. Poți schimba numele pentru imaginile pe care le vei crea, iar la tipul de fișier, adică în câmpul Save As Type, alege PNG, Portable Network Graphics Format. Exportă toate paginile. Alege Every Slide. Acum, construiește fișierele necesare pentru partea audio. Urmărind paginile create în PowerPoint, notează într-un fișier text tot ceea ce dorești să transmiți pe coloana audio. S-ar putea să-ți dorești să modifici anumite elemente din prezentarea PowerPoint. Este ok, este normal. Acum ai șansa să finisezi partea de imagine exact așa cum ți-o dorești. Când ai terminat de completat în fișierul text, începe să te înregistrezi. Îți recomand să înregistrezi bucăți mici, cum ar fi câte un paragraf, câte o idee sau liniuță, în exemplul meu. Încearcă să înregistrezi atât cât te simți confortabil și poți să-ți controlezi respirația. Pe măsură ce câștigi experiență, vei putea înregistra paragrafe mai lungi. Eu mă înregistrez cu telefonul smart folosind o pereche de căști cu fir. Ai grijă să ții zona cu microfon departe de haine ca să nu produci zgomote suplimentare pe înregistrare. Nu uita, dacă este nevoie, dacă ai făcut modificări în fișierul PowerPoint, exportă din nou paginile acestuia în imagini. Pasul 3. Combină imaginea cu sunetul folosind o aplicație pentru montaj video. Astăzi îți prezint tehnicile digitale specifice aplicației Shotcut. Deschide aplicația Shotcut și scrie numele proiectului tău. Alege de la Video Mode opțiunea HD 1080p 30 de frame-uri pe secundă, rezoluția specifică pentru YouTube. Creează o linie video și una audio. Poți folosi și combinațiile de taste specifice Ctrl-I și Ctrl-U. Încarcă toate fișierele de tip imagine în proiectul aflat în lucru în zona Playlist. Încarcă toate fișierele audio în aplicația Shotcut în zona Playlist. Încarcă, trage toate imaginile pe linia video notată V1. Încarcă toate fișierele audio pe linia audio notată A1. Activează butonul Ripple Trim and Drop dacă nu dorești să se suprapună imaginile de pe linia video atunci când vei modifica durata acestora, încercând să sincronizezi partea de imagine cu partea audio. Deplasează spre stânga sau spre dreapta fișierele audio pe linia audio ca să le poziționezi după bunul plac. Poți să împarți fiecare fișier audio în mai multe părți folosind opțiunea Split at Playhead. Nu uita să poziționezi cursorul de lucru exact acolo unde dorești să rupi fișierul audio. Modifică durata de apariție pentru fiecare imagine, trăgând de marginea din dreapta spre dreapta. Poți să le muți și prin glisare, selectând imaginea în mijlocul ei. Când ai terminat, apasă butonul Export pentru a accesa secțiunea cu opțiunile de salvare pentru fișierul video final. În meniul cu opțiuni alege YouTube din grupul Stock. Apasă acum butonul Export File pentru a salva tutorialul tău. În meniul din dreapta, la Jobs, poți urmări cum evoluează prelucrarea fișierului video final. Folosește secțiunea Advanced dacă vrei să modifici calitatea imaginilor tale în fișierul video final. Deschide meniul Codec și în câmpul pentru calitate introdu valoarea pe care o dorești. O valoare mare oferă calitate mai bună, dar durează mai mult procesarea fișierului final. Timpul de procesare este condiționat de performanța calculatorului tău. Felicitări! Ai acum propriul tău tutorial.
Mulțumesc pentru atenția acordată.